Deșteptarea cu Vlad, George și Luca la Europa FM. Mie mi se pare foarte interesant cum statul român tinde mod natural să acționeze împotriva principiilor economice elementare. Adică acolo unde orice manager privat ar vedea posibilități de eficientizare a activității, statul găsește oportunități de creștere a cheltuielilor. Dacă în economia reală important e să faci mai repede, mai ieftin, mai eficient, la stat e crucial să faci mai încet, mai scump și mai fără rost. Și cumva statul reușește să acționeze chiar împotriva principiilor fundamentale ale fizicii. Știm din clasa a 5-a, sau dacă nu putem să verificăm, că orice sistem își conservă energia, în afară de statul român, care implacabil risipește resursa. Și poate credeți că e prea sever? Nu, avem nenumărate exemple, iar faptul că rubrica asta este zilnică, de atâția și atâția ani, e o primă demonstrație. Azi, un nou exemplu. Statul român, de exemplu, deține o companie cu doar 6 angajați, dintre care 3 sunt șefi și 3 sunt simpli angajați. La extreme. Pentru că este foarte echitabil. Fiecare angajat are câte un șef. Și corect, se mai pot și roti între ei, nu? Cu ce se ocupă această companie? Citit apometre pentru dat apă termală la câteva hoteluri. Avem 3 șefi, 3 angajați, 3 cu mapa, 3 cu sapa. Povestea este documentată de colegii de la Digi24 și e, vă spun, fascinantă. Deci se întâmplă în Gioagiu Băi. Gioagiu Băi, spune, nu? Nu, da, Gioagiu. Nu, Gioagiu. Gioagiu. Societatea Germisara distribuie apă termală la 6 hoteluri și 3 persoane fizice care au piscină. Boși. Asta e treaba. Bun. Cred că să ia 3 directori. Apa este extrasă cu pompele automat, da, din câteva puțuri, distribuită prin pompare. Instalațiile de acest gen, e adevărat, necesită mentenanță, dar în niciun caz zilnică. Adică mulți dintre ascultătorii noștri probabil că au puțuri în curți, în curte, și știu, ai montat pompa acolo, puțul, i-ai pus un sistem de distribuție automată și din când în când, sigur, mai faci o verificare. Dar la luni de zile, la ani de zile, astea sunt făcute să funcționeze mult timp. Nu ai nevoie de mentenanță zilnică, nu trebuie să angajezi un mecanic. Da, da. Nimeni care are un puț în curte nu are angajat și un mecanic să vină zilnic să facă ceva. Dacă și-ar permite, ar avea. Că nu-i rău să fie acolo dacă... Dacă vrei să risipești banii, da. Dar știi ce e interesant? Niciun milionar adevărat, făcut pe bune, din muncă și din creativitate și din coordonarea afacerii, nu risipește banii. Aiurea. Vezi, deci, Țiriac. Da, crezi că Țiriac, dacă ar avea... Țiriac e miliardar. Crezi că îi spune, domnule, ai un puț aici. Vrei să angajezi vreo 2-3 mecanici să se uite la el? Țiriac îl repară singur. Să uite el, da. Îl dăm afară să facem economii, costă scump mecanicul. Bun. Și rămâne partea de măsurarea consumului. Și iată explicațiile date reporterului de la Digi24 de domnul Lucian Popescu, angajat la compania Germisara. La fiecare sfârșit de lună se citesc apometrele, se întocmește proces verbal, facem poze cu citirile și stabilim împreună cu dânsii, dânsii adică clienții, cei 6, cei 9 clienți cu totul, cât trebuie să plătească, zice reporterul. Da. Și vin și dânsii, un reprezentant de la fiecare hotel. Împreună verificăm. Deci acolo se face o consfătuire. Eu mi-l imaginez pe Nea Lucică cu... Șef de citire. Da, dânsul are o, cu siguranță are o lanternă de aia pătrată. Da. Cum era pe vremuri, cu baterie de aia Elba de 4,5V. Cum coboară dânsul la apometre, știi, și cu creonul și are niște, un carnețel mai vechi, dar foarte bun, și scrie acolo pe apometru și după aia vin și dânsii să fac poze, să verifică și să spune, ai consumat 10 metri cubi luna asta. Pac. Cât costă 10? Cât costă ei 10 metri cubi? Să știi că trebuie să fie super calificat ca să facă treaba asta. Odată super trebuie calificat. Să știe să citească. Și să numere. Să facă și poze. Și să aprinde și să stingă lanterna. Ai văzut? Nu, să nu râdem de domnul Lucian. Dar nu râdem, Doamne ferește. Domnul Lucian, dar nu e treabă simplă. E jobul dânsului să citească apometrele. Și înțeleg că mai face și curat pe acolo, că mai aruncă turiști în gunoaie. Acum, bun, apometrele astea mai nou sunt... apometre smart, nici nu se mai citesc propriu zis, trece un nene cu mașina și cu un cititor automat pe stradă și colectează datele. Nici se alea sunt mai scumpe. Da, bun, pasul următor o să fie, probabil, dacă nu s-a și făcut, să fie apometre care sunt deja, că au conectate. IP-ul lor, sunt conectate la internet și transmit date în timp real, adică poți să vezi în timp real variația consumului. Aici se fac procese verbale, poze și citiri la Germisara. Bun, și după aceea de se face deci această consfătuire o dată pe lună și înțeleg că nici măcar nu se mai deplasează la citit apometrele sunt acolo și vine
clientul să face consfătuirea pentru validarea rezultatelor. Vine muntele. Se face, se face comitetul. Bun. Și după aia, evident, salariile și indemnizațiile. Cei trei angajați au la dispoziție un director general care tocmai a fost numit în funcție și chiar directorul spune, admite că poate n-ar fi nevoie de o companie pentru activitatea asta atât de complexă a citirii cât și a 6 apometre o dată pe lună, dar lucrurile așa funcționează încă din 1990. Și dacă așa merg, de ce să mai schimbăm? E păcat. Trei angajați, trei membri ai Consiliului de Administrație, fiecare membru al Consiliului primește o indemnizație lunară de 3150 de lei. Not great, not terrible, nici prea mult, nici prea puțin, 3150... Îi dai, nu ei, cum se zice. Da. Și cred că au timp să facă și piața, după ce se ocupă de activitatea firmei, a companiei de stat, în ziua respectivă, sau în luna respectivă, o dată pe lună, se ocupă ceva, semnează o chestie și după aia își vede viața lor. Unul dintre membri este chiar directorul general, al doilea un angajat al Ministerului Economiei, iar al treilea un expert contabil. Anul trecut, bugetul acestei companii a fost de 600.000 de lei, 266.000 au luat șefii, 183.000 angajați. Vezi, mă, exploatare. Adică tot Nea Lucică, săracul, dânsul muncește, nu știu, și toți șefii au mai mult. Dânsul e cu lanterna, cu carnețelul, cu creionul, mai face și curat pe acolo, mai e și șofer, și toți șefii au mai mult. Dar asta e, timpul trece, leafa merge, noi cu drag dormim. Deșteptarea cu Vlad, George și Luca la Europa FM.